Uite-l ce face. Bă, ce pizda mătii faci futut? Pizda mătii. Ăsta e prost. Da. Asta pe tărea. Ăsta cu X5-ul. Cât pula mea faci tu te morții mătii de țigan borât? Da, ce vrei? Da, mă, ce faci? Te ascultăm. 0372069599 Cristian. Și aceasta va ajuta foarte mult, cel puțin pe zona de creditare a persoanelor fizice. Ai, du-te-a mătii. Situată în regiunea italiană Sicilia a erupt din nou astăzi la prânz. Aeroportul din Catania a fost închis, drept urmare numeroase zboruri. Ai în pizda mătii să-ți fut. Băi, Gosu, tot de ăsta fumezi? Tot. Dar știi că Iura e de la Tolea, așa la care mare și faci cu banii? Tu-ți pizda mătii unde a oprit dobitocul ăsta. Eu de unde să știu? Dar știi că au fugit de polițai cu 7 baxuri fiecare de și-au rupt șelurile pentru 10 lei? Nu știu, băi, de asta. Da, nu, dacă știi. Îți mai iei țigări la Iura? Eu nu fiu mai ieftin. Și nu ți-e rușine? Nu leagă, cum nu. Deloc. Când cumperi țigarete de contrabandă, lucrezi pentru hoți, rămâi de... Norvegienii au făcut ei un studiu din care au ajuns la concluzia că 90% dintre cercetătorii din orașele lor sunt români. Și